mulțumește încă o dată că au venit toți la ziua băiatului lui. Să simtă bine să nu plece că mai urmează. Pentru fratele lui Ciprian, fetele lui și nevasta lui. Pentru frații lui Cătălin și Ramona care sunt în Germania. Care dedicăm noi? Multă lume a spus că m-am dus, dar eu mai bine m-am pus. Încă 100 de euro pentru toată lumea prezentă. Multă lume a spus că m-am dus, dar tot mai iubit m-am dus. Am dus bine rău, bine, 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 să nu mai ajungeți la mine. Multă lume a spus că m-am dus, dar tot mai iubit m-am dus. Am dus bine rău, bine, bine, să nu mai ajungeți la mine. Îmi place să mă prefac, să vă duci mami ce fac. Solo, Dolanica, pentru toată familia lui Mircea, pentru Gabi, Andreea și Mircea, pentru Arac și masa lui și toți invitații, pentru Ana care e viața lui, să dea Dumnezeu fericire. Ana! Îmi place să mă prefac, să mă duc să mă. Uite că eu pot să mă ridic, nu mai suntem una. Îmi place să mă prefac, să mă duc să mă. Uite că eu pot să mă ridic de jos, nu mai suntem unde am fost.
fata să ai parte numai de bucurii, să ne chem și când face 19 și 20 și 21 și toată viața lui. Trăiască tata, socul, 5 bani, 10 bani, și de 25 de bani, că mi-a dat fata și vorbă.